noapte, întreabă-te, iubitul meu, făcut ai tu vreo faptă bună să-i fi plăcut lui Dumnezeu, căci El făcut-a pentru tine un cer, pământ, aer și soare, ți-a dat un nume lui altul, ți-a dat din scumpa lui suflare, tot El. Ți-a dat înțelepciune, ți-a dat un dulce frumos grai și câte alese nume în lumea aceasta tu le ai. Dar, iubitul meu, ia spune-mi, de când ești tu pe acest pământ? Ai mulțumit tu pentru toate părintelui din cerul sfânt? Ai zis cândva, ca și psalmistul, Stăpâne și prea bune Tată, îți mulțumesc, îți mulțumesc că eu pe lume sunt o făptură atât de minunată. Îți mulțumesc de atâtea daruri ce fără plată mi le-ai dat. Îți mulțumesc, îți mulțumesc, îți mulțumesc întotdeauna. Ai zis așa sau ai uitat? Apoi, din munca ta cinstită, ai ajutat vreun om lipsit. Ai cercetat cândva vreun bolnav. Pe vreun drumeț l-ai găzduit. Ai zis cândva ca și psalmistul, Stăpâne și prea bună Tată, îți mulțumesc că eu în lume sunt o făptură minunată. Întreabă-te, iubite frate, că tot așa mă întreb și eu, că numai cei cu fapte bune vor merge sus la Dumnezeu. Numai acel ce un gol îmbracă și acel ce la flămândă pâine va ajunge sus în ceruri odată. La tine, bunule stăpâne, cercetează-te, creștine, în fața lui Dumnezeu. Dezlipsește milostenia, nu uita, iubitul meu, îndreaptă-ți viața și te pocăiește și atunci Domnul te primește. Și pentru toată oboseala de pe acest pământ și chinul tău, să știi că îți va răsplăti odată sus, în ceruri, Dumnezeu. Amin. Amin.